Există această decizie clară între România și Statele Unite ale Americii privind întâlnirea între cei doi președinți. Așa cum știți, președintele Donald Trump a și transmis o scrisoare de apreciere pentru organizarea de către România și Polonia, de către cei doi președinți a summitului P9, un summit care s-a suprapus de altfel cu vizita președintelui Donald Trump în China, acesta fiind unul din motivele pentru care secretarul de stat Marco Rubio a fost în afara continentului în perioada respectivă. Dar urmează să avansăm aceste discuții și pe parcursul acestei săptămâni. Până la finalul acestei săptămâni, așa cum știți, este o întâlnire a miniștrilor de externe al statelor aliate în format NATO. Președintele Nicușor Dan a clarificat că din perspectiva dumnealui este foarte important să fie finalizată lista livrabilelor care să fie negociate în domenii cheie, precum energia, economia, securitatea, investițiile comune. Președintele este cel care va anunța în momentul în care va avea loc această vizită.